bineînțeles. Oamenii nu-s pe treaba lor. 0-100, zic cât face chestia asta. 0-100? Da. 2,5. Am nimerit-o. Cred că ai 2,5. 2,5 face. Ok. Dai. Deci am pus motorul, trebuie să facem o adaptare în interior pentru că cutia de viteze este un pic mai mare și acum urmează să punem cutia de la invertor, în interiorul căreia vor fi și încărcătorul și DC-DC-ul, DC-DC-ul fiind fostul alternator. Bun. Trebuie să stabilim, să vedem găurile care trebuie date pe mașină și să o montăm. Ce avem aici? Acesta este radiatorul controlerului. În momentul în care se controlează curentul electric, trebuie duce un fenomen foarte simplu de încălzire în piesele electronice care fac chestiunea asta. Și asta va veni aerul din față și va răci partea de deasupra plină de componente electronice. Ok, deci pe aici. Da, pe acolo va trece aer. Este un controller răcit cu aer, pentru a nu complica prea mult arhitectura lucrării. Hai să punem șuruburile. Deci am pus pastă termică ca să transmită căldura de colo-colo. Ce avem aici? Asta este încărcătorul mașinii, este un încărcător de 3,5 kWh și va asigura încărcarea bateriei 7 ore de la 0. De la 0. Dar eu consider că nimeni nu o va descărca de tot. Sfatul va fi să o bage la încărcat ori de câte ori are ocazie. Bateriile de genul ăsta sunt foarte bine manageriate peste 90%. Acolo și lucrează sistemul de manageriere al bateriei, ca să le echilibreze, să le încarce pe toate la fel. Să le descarce, mai bine zis, că sunt sisteme de control pasive. Și asta o va încărca. Aici avem intrările, asta este intrarea de comandă. Asta este intrarea de înaltă tensiune și aici este intrarea care vine de la priză, din spate, pe care o să le punem în momentul în care am pus cablurile pe mașină. Acesta este DC-DC-ul. Va încărca bateria de 12 V din bateria mare de tracțiune.
Sani se cheamă? Sani, este numele pe care l-a dat proprietarul. Convertit electric, limitat la 100 de cai putere, unde puteți vedea un minunat pachet de baterii, sub care se află 3 încărcătoare, însumând 19,5 kWh încărcare, după care se află un motor electric, cum v-am spus. Mașina merge 400 de km, așa cum este în situația asta. Are un pachet de 100 de kWh de Tesla. Poate să atingă viteza maximă 140, cât era scrisă în cartea ei. Are încălzire la baterii, răcire, poate fi folosită în condiții extreme. Își face treaba în off-road exact ca și, sau poate mai bine ca și un motor termic. Foarte bine controlată. Par mașini mari, dar nu sunt. Vrem să punem componentele, nu prea avem loc. Și avem baterie aici și baterie sub vena din spate. În schimb, cu ea trage o remorcă cu 16 panouri solare, care îi asigură un 5 kWh jumate încărcare pe oră și cu o baterie în remorcă de 60 de kW. Toate astea sunt îmbinate la un invertor de 10 kWh și el încarcă mașina într-o zi de la soare și din rezerva din baterie, el își încarcă mașina. Adică se duce, oricum este făcută pentru condiții extreme, pentru a se duce în expediție, în zone calde, și a spus că acolo unde se duce benzină și motorină n-are, soare și timp are. Bogdan, chediu când? Altă dată chediu. Asta chiar merge. E pe benzină sau? Da, are 2 electroni pe parte și 2 pe parte și produc benzină împreună. Provocarea cea mai mare a fost să facem remorca atât de ușoară, să se întindă toate cele 16 panouri, care înseamnă 32 de metri pătrați, mare suprafața, și să ne încadrăm în greutatea remorcii, să rămână și lui un 200 de kg de încărcat în remorcă. Și avem o remorcă de 1750 de kg, care fără încărcătură, deci fără bagajele lui, are 1550 de kg. 550 de kg, deci atât. Am reușit să o facem. Am muncit 9 luni la ea, dar am reușit. Ce mai are remorca, nu e aici, din păcate, a dus-o la el acasă, unde stă. Are un sistem, un tracker solar, și are pus pe proțap un motor electric și 2 motoare electrice care înclină panourile la unghiul dorit. Doar o pui acolo și o lași și ea se ridică și se duce și își caută poziția optimă pentru soare. Mamă, cât de tare e asta, ca să fie să optimizarea... fie optimizat. Mamă, cât de pentru tare. unde se duce. Altfel nu va putea să încarce. A fost o provocare. Practic a venit cu toată chestia asta, haide să o facem. Deci, dar asta e autorizată acum, nu? E omologată la RAR, toate sunt în regulă, fără probleme. Respecte ceva ce am spus eu. Bași prin nou. Eu de ce nu trec? Mai bag mai mult. Da? Măcar alea de jos. Am pus motorul, după care ne-am apucat, am echipat cutia de componente, să spunem așa, din partea din față, unde avem un invertor, un încărcător, o zonă de siguranță fuzibilă de înaltă tensiune și un DC-DC, care asigură 12 V pentru bateria de accesorii. Acum am fixat această baterie de mașină în mod rigid, astfel încât să poată să facă față solicitărilor în caz de frânare sau, Doamne ferește, de accident, să nu plece. Este fixată rigid de restul caroseriei și urmează să facem cablurile de înaltă tensiune prima dată, după care cablurile de comandă ale motorului, ale încărcătorului și așa mai departe. Vom trage un cablu de la încărcător către spatele mașinii, unde este priza de încărcare, rămasă în locașul pe unde se băga benzină înainte. Acum o să băgăm electroni. Și cam atât, în partea din față. După care vom monta capota. Deci am mai făcut încă o chestie în partea din față. Am astupat toate găurile care erau practicate în panoul de foc al mașinii, pe unde înainte Dacia trăgea aer pentru instalația de climatizare. Noi le-am astupat pe toate, întrucât am modificat instalația de climatizare și o să avem doar gaura prin care trage aer pentru a-l băga înăuntru. Și atât. La partea din spate am montat pachetul de baterii, deocamdată doar montat. Urmează să îi facem legăturile. Aici înăuntru avem
cele 3 baterii de Volkswagen ID3, un battery management system de la Orion, un releu principal, un întrerupător de siguranță care va putea fi acționat atât în cazul intervențiilor, să zicem, de verificare în service, cât și în cazul unei probleme, și vari senzori. O să începem să facem legăturile între pachetul de baterii din spate și controllerul din față, astfel încât să asigurăm energie motorului. De asemenea, aici avem partea de încărcare a mașinii. Asta vine sub mașină pentru a ranforsa cutia de baterii. Se prinde într-o parte de longeron și într-o parte corp comun cu cutia de baterii. Și ovalizăm găurile pentru că avem nevoie de încă câțiva milimetri. Ce sunt astea 3? Deci astea 3 sunt cele 3 faze ale motorului asincron. Este un motor asincron trifazat cu rotor în scurt circuit. Cel mai banal motor pe care îl poți găsi pe planeta asta. Numai că sursa noastră de curent electric este o baterie. Bateria are curent continuu. Curentul continuu ajunge aici la aceste două borne și este transformat de către controller în curent alternativ trifazat. Tensiunea de lucru este tensiunea de lucru dată de întreg ansamblu, dată de baterii, 100 de volți. Ajung aici 100 de volți, curent continuu, se transformă în 100 de volți curent alternativ. Și controlul face tot această chestiune. Acest controller controlează accelerația, controlează regenerarea, controlează curba de accelerație, controlează cuplu și poate să facă mașina să se miște. Aici? Este un stăpânul bine. Te-am prins. Odată ce facem legăturile acestor fire aici, o să le cablăm pe sub mașină, le pozăm într-o poziție în care să nu aibă probleme ulterioare, să frece, să atingă ceva, după care vom face legăturile în spate, legăturile cablurilor de putere. Urmează apoi să facem cablurile de comandă, legăm accelerația, contactul, schimbător de viteze pentru înainte-înapoi, partea de comandă a bateriei și la sfârșit o să legăm ceasurile de bord. Și o tură mai încolo. Și o tură mai încolo. Da. A schimbat cumva sediul? Da. Toată lumea vine la Costa de Est.
o să vezi. Ca Ceaușescu, dați tot din mâna. Dragi, dovadă și prieteni! Dai înainte cu metri, că trebuie să bagi cu spatele. Apropie-te de dubă cât mai mult. Da. Feel like John Morant, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drive the ball, nah I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah I need it now, told him on the lay. I've been moving dog, yeah I'm on the way. I don't hear the talk, don't care what they say. I don't got no patience, I can't ever wait. I've been trying to get it, running up all these digits. And I've been in the gym, I've been up doing minutes. I just put in that work, told them it's strictly business. And I see through the face, they all just burning bridges. Feel like John Morant. Am spălat mașina mai la viteză un pic, nu prea avem mult timp la dispoziție. O să facem un polish într-un singur pas, să mai eliminăm din zgârieturile produse de cei care au mai lucrat la mașină, că na, se mai atinge în timp ce se lucrează. O să aplicăm o ceară de protecție și să aibă un luciu cât mai puternic. Avem de montat mochetă, scaune, banchetă și de curățat tot interiorul. Da, facem detailing la motor. Aline, tu ce faci, mă? Te-ai mutat la Perfect Finish? Facem un detailing la motor. Plătești la băiatul ăla de editează și... îți plătești. Vorbesc corect gramatical după aia. Așa și... cam atâta, nu? Hai, da. Bun. Feel like John Morant, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drive the ball, nah I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah, they don't want it done like I want it, dog. Yeah, they say they want it, then they took the summer off. I've been going down the list, checking numbers off. I was checking on your numbers, told them something's off. I was at the bottom, now you know I'm climbing. Now they sending deals, they know I ain't signing. They been trying to sell it, they know I ain't buying. When they send a text, dog I ain't replying. Feel like John Morant, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drive the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Morant, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drive the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Bogdan, ce se întâmplă aici? Zi. Băi, Dacia este gata. Au început deja testele, o să vedeți și voi imediat. Și acum la finalul proiectului trebuie totuși să-i menționăm pe toți prietenii care au colaborat cu noi ca să reușim să punem la punct mașina asta. O luăm în ordine, corect? Băieții de la AD Garaj Berceni, care au făcut o treabă extraordinară pe partea de tinichigerie și vopstorie. Cătălin de la Centuri Color Custom, care a făcut o treabă senzațională ca de fiecare dată. Băieții de la Perfect Finish, pe care abia i-ați văzut în acțiune, care au dat un finish senzațional mașinii. Perfect Finish. Așa? Dai 50 de lei, Mircea. 100. Stai că râd. Nu știu, eu n-am... Tăiați. Nu tai nimic, jur, din asta a fost brea. Nu, stai, nu, lasă-mă să termin, 2 minute. Și nu în ultimul rând băieților de la Expert Wheels. Da, ăsta era momentul, bravo Isam. Și nu în ultimul rând băieților de la Expert Wheels, care au făcut jantele custom cu prelucrare Diamond Cut și cu toate nebuniile. Nu vine să cred că suntem la finalul unui proiect care a durat aproximativ 15 luni, super pasiuni turate la maxim. Mulțumim celor de la Superbet România că s-au gândit la noi și ne-au ales pe noi să facem împreună proiectul ăsta. Dacă vreți să vedeți absolut toate materialele care au făcut parte din proiectul ăsta și toate mașinile, aveți aici toate linkurile lor de social media și intrăm în acțiune. Mergem să ne dăm cu Dacia? Hai să mergem să vedem cum merge Dacia. Haide! Cum e, Alex? Simți curentul care trece pe aici pe zonă? Cred că trebuie să se aude sigur și pentru ei, nu? Da, se aude. Se simte tensiunea. Băi, merge mă Dacia asta sau nu merge? Funcționează? Păi nu știu, vedem și noi dacă merge sau nu funcționează. Să o băgăm în drive? Ok, stai să-i dau.
Ok. Deci acolo, da? Deci aici e schimbătorul. Stai să calc. Hai că ești fircotaj deja. Ok. Deci poți să iau piciorul de pe frână și acum, dacă călcăm pe pedala asta, plecăm? Voi avem benzină? Și nu se aude nimic? Îi punem boxă măcar? Bun, merge bine. Ești nebun. Nu pot să cred. Mergem încet pentru că mi-e milă, sincer, mi-e milă că sunt denivelări, nu o să zic gropi aici, la băieții de la XD, unde se fac... Astea sunt primele teste în momentul ăsta. Cum Dumnezeu să mergem cu ea pe stradă? Sunt primele teste care se fac aici într-o curte interioară, adică e totul privat, nu e nimic, niciun fel de drum public aici. Se fac câteva teste ca să se verifice toate... Hai, încă o dată că îmi place. Să se testeze efectiv cum merge mașina, cum funcționează. După care, după testele astea, urmează să meargă la RAR pentru autorizare. E un proces care o să dureze un picuț. E posibil undeva în jur de o lună și ceva. Și după care se poate merge cu mașina. Pentru că Dacia asta va fi pe drumurile publice. Doamne, ce ciudățenie! E greu să te obișnuiești cu ideea că aici e... Bă, da, nu. Eu mă mai dau un pic. Nu pot să... Bă, m-a oprit cineva. Am auzit. Ai auzit? Da. Și că bă, electrică, bă, ești nebun. Jur că omul s-a blocat, că vedea ceva în mișcare.